Acum, da. Uite. Urmează o pasta, poate dă 1000 de euro. Urmează aici, poate dă 1000, e țică. Asta e. Să dea femeia. Da, dama, că e cea mai mică. Nici ecran de damelor. Dai mă că dai acum. Acum. Mi-a dat ecran 40 de euro. Dacă nu le filmezi, nu ți ies. Mi filmează și pe aia, spate, mi-a dat ceva. Mai dă o dată ecran. Nu vreau să repete, nu vezi că nu vrea să repete. Ia să vezi, ia să vezi. Dă pe drac, nu repete. Mai dă o dată oglinzile. Nu mai are când. Mai dă câte 2 euro, mișto. Acum îți dă oglinzile, la ultima mână. Ai a furat una la 1.000.000.